Bun, salut prieteni, sunteți pe canalul Popescol și Samaria. Unde merge mama? Ce faine! Dați floricele. Uite-le. Azi nu să fac mai mult video. Haideți să facem la acest video vreau să dați 1000 de like-uri sau mai puțin. Hai. 20 de like-uri sau 1000 de like-uri. Haideți 20 de like-uri cu 1000. Cât fac? Să scrieți în comentarii. Eu deja știu. Eu deja știu. Oh, încercea să scolima. Ia uite cum face Andreea. Salut! Salut! Voi sunteți pe canalul Gabriela? Gabi. Mama și ea are un YouTube bun. Dacă v-a plăcut video, dați mare like.